Au căzut și la noi primii fulgi de zăpadă. Nu sunt mulți, dar măcar atât cât să facem o poză găsim. Mergem să facem tratament lui Rapunzel. Pentru că atunci când crești animale, ai parte și de astfel de surprize mai puțin plăcute. După ce a avut febra laptelui și de peste o săptămână m-am chinuit cu ea cu masaje, Pugerul s-a lăsat, în schimb are un edem la baza unui sfârc și, din păcate, trebuie să-i facem ceva antibiotic. Și cam asta a fost. Deja este a doua înțepătură, sperăm să fie mai bine în curând. Au venit și cei mici repede să sugă. Astăzi vom mai porna.